Salutare, prieteni! Și iarăși astăzi ne revedem ca de obicei în fiecare zi de luni în rubrica mea pe YouTube canal și pe Facebook Ion Gușciuc, unde plasez săptămânal videouri pentru antreprenorii din Republica Moldova. Subiectul de astăzi este minim 8 idei de afaceri care ar fi posibil de dezvoltat în țara noastră. Astăzi tot internetul este plin cu idei de afaceri gratis. Nu se mai cumpără ideile de afaceri, deoarece ele nu costă mai nimic dacă nu ai câteva resurse. Și o să vă dau focusat câteva recomandări care pot fi aplicate astăzi, chiar și cu 0 lei investiții. Trebuie mereu să te focusezi pe ce resurse ai, fiindcă aceasta este baza de început la subiectul care o să-l dezvolt în continuare. Păi, resursele. Sunt baza. Cea mai de bază resursă totuși este experiența. Pe locul 2 după resursa de experiență totuși sunt banii. Da, și o curiozitate, mulți prieteni nici până în ziua de azi nu cred că eu pun mai prejos banii. Și acum o să explic de ce. Fiindcă majoritatea cred că dacă vrei să dezvolți o afacere, un antreprenoriat, banii sunt pe primul loc sau au și alte opinii separate, dar eu acum îmi dau argumentele mele. După resursa de experiență bani, pe a treilea loc, cum credeți, care este? Timpul. Și această resursă cu timpul o să explic de ce am pus-o pe locul 3 și nu pe primul. Și abia pe locul 4, cu tot respectul meu față de oameni, este echipa. Și o să vă explic tot în acest video când echipa devine resursul numărul 1 după valoarea sa. Pentru un startup sau la început, ordinea mea de viață, dacă aș începe orice afacere sau aș dezvolta-o în continuare, aș începe de la numărul 1 către 4. Respectiv, mai pot fi și alte resurse, dar eu le consider că acelea sunt secundare dacă nu le ai pe acestea 4. Să-mi argumentez poziția de ce experiența este pe primul loc. Toți te întreabă, dar în primul rând tu singur trebuie să te întrebi pe tine. Este o tehnică care am mai pomenit-o eu în alte videouri, așa că revizuiți pe Facebook Ion Gușciuc sau pe YouTube canal Ion Gușciuc, așa o tehnică în videourile care eu le-am plasat anterior, se numește tehnica SWOT, unde eu am învățat la un training de coach că această tehnică SWOT îți permite să analizezi plusurile și o să vedeți acolo un cadran, plus, minus, plus cu minus, minus cu plus. Respectiv, dacă aplici această tehnică la fiecare din aceste criterii, tu trebuie să-ți răspunzi, ai experiență, n-ai experiență. În ce ai experiență? Ai puțină experiență sau tu crezi că ai experiență? Respectiv, îți dezvolți această analiză și dacă tu ai zero experiență, revii că cu zero experiență nu-ți rămâne decât să duci să o acumulezi. Mai bine lucrezi la cineva, mai bine faci o stagiere, plătești un expert, un consultant sau un mentor deja cu experiență, care are succes în ceea ce vrei și tu să dezvolți. Aici e baza. Dacă nu ai primul criteriu, o să-ți distrugi și o să irosești restul. Chiar dacă tu ai bani, tu fără experiență poți să-i pierzi. Dacă ai nimic bani sau ai puțini bani, depinde de nișă și de startup. Dacă majoritatea vor pe degeaba să înceapă un startup și gratis, asta înseamnă că îi vor 0 lei. Eu nu am nimic, dar vreau ceva și o să vă dau soluții și pentru acești mulți doritori, cum să startezi cu zero experiență, zero bani, dar ai totuși 24 de ore. De aceea, când aici e zero sau nimic sau puțin, la bani zero, nimic sau puțin, până te duci și a împrumuta sau a lua credite sau a te certa cu părinții sau cu prietenii să-ți împrumute bani sau până a favoriza și a primi un grant pentru afacerea ta, trebuie mai întâi să te focusezi pe resursa care eu cred că aici toți o avem. Timpul de 24 de ore în fiecare zi este la toți. Și dacă ați observat, în 24 de ore are și Bill Gates, 24 de ore are și Ion Gușciuc, 24 de ore are și Moș Vasilii,
moșul meu care are o stână. Și în cazul ăsta, dacă tu nu ai nimic, dar ai timp, te-ai dus pe YouTube, pe internet și îți acumulezi experiența măcar la nivel de cursuri teoretice, YouTube canale de la diferiți experți care oferă gratis, respectiv pentru resursa ta de timp, tu acumulezi cunoștințe, teorii, cărți, cursuri, tot ce este pe domeniul ăsta în Moldova, România, Rusia, Europa, dacă mai cunoști limba engleză sau rusă. Respectiv, cu resursa ta de timp, tu încerci să-ți faci o bază de experiență, de cunoștință și să iei decizii apoi în privința cheltuielilor și investițiilor în bani. Să-ți optimizezi deciziile, să nu o dai în bară. Sunt oameni care au și bani și dau faliment. Nu mai zic de cei care i-au împrumutat și nu poate să-i întoarcă înapoi. Și dacă îți dezvolți primele trei resurse, normal că focusul apoi devine pe echipă, pe resursa de bază. Și dacă în echipă ai și organigramă și fișă de post și top manager și supervizori și ai grading și ai maturitate și ai o cultură a companiei, nișa ta când crești la așa un nivel, când se merită să ai echipă și tu o pregătești și o maturizezi această echipă, păi echipa într-un final revine cu valoarea cea mai mare, resursa de bază, care îți economisește timpul, care te ajută să faci bani și îți suplinește experiență în punctele slabe unde tu nu ești atât de bun. De exemplu, în echipa mea eu am șef de marketing, în echipa mea am șef de resurse umane, în echipa mea am șef pe vânzări, pe producere și pe transport, juriști, respectiv, toți acești șefi, pe calitate, tot este important pentru mine, toți acești șefi cu experiență îmi acoperă punctele mele slabe ca antreprenor și ei sunt mai puternici ca mine și prin asta echipa în sine reprezintă valoare și resursa deja de bază. Și dacă am vorbit de aceste patru resurse, în continuare, ca să vă enumer minim 8 idei de afaceri în țara noastră, o să vă vorbesc despre câteva metode de a dezvolta afacerea. Prima metodă care eu aș îngloba aceste resurse și aș face, să zic, un startup sau o dezvoltare, mi-am notat aici metoda de intermediere. Eu scriu această metodă de intermediere la general, dar să știți că ea poate fi aplicată într-un spectru foarte, foarte larg. Intermediere, nu știu, cineva produce, dar tu iai și vinzi. Intermediere poate fi în e-commerce, intermediere poate fi în agricultură, intermediere poate fi în alimentație, intermediere poate fi în mașini, tot ce e legat din intermediere. Care filozofia acestei metode, cineva produce, organizează o afacere, cuiva îi trebuie, cererea și oferta și tu te bagi între ele, duci tratative și spui, Ion, eu la Just Consult vreau să aduc clienți la transport, la pasageri. Îmi dai un comision, îmi dai un cashback, îmi dai o remunerare. Și atunci este intermediere. Cu toate că eu mi-am notat că comision și cashback poate fi și în alte metode, numai prin intermediere, atât cât ele pot fi combinate. Respectiv, după intermediere, totul e bazat pe un anumit comision sau diferență de preț. Cum era înainte, cineva are livada cu miere, te duci și le vindeam eu cu bicicleta după frontieră la Leușeni, la Huș, la Iași, respectiv luam miere cu 2 lei, acolo le vindeam cu 3 lei și aveam 1 leu la kilogram. Eu nu am livadă, eu nu curățam copaci, pur și simplu mă duceam și dădeam un sac de miere la alți oameni care deja le vindeau la kilogram, poate și mai mult decât eu le aduceam. Respectiv, intermedierea cu comision și cashback este aplicată în diferite deja afaceri. Noi nu vorbim acum cea mai bună metodă sau cea mai rea, e potrivită sau nu. Voi deja consultați-vă și dezvoltați ideile mele în ceva specific vouă. Respectiv, după intermediere cu comision și cashback, o metodă răspândită, dar mai mult, să zicem, cu dezinformare sau panică în țara noastră, sunt MLM-urile. Cine a auzit, chiar dacă sunt numite și piramide, oricum piramidele și MLM-urile sunt două metode diferite de a dezvolta o afacere și a urmări profit. Nu trec acum să fac promovare nici la o metodă și din acestea, eu sunt neutru. Iarăși, mulți le critică, dar depinde pentru ce business ar fi potrivit sau nu. O metodă combinată dintre cele de intermediere și cele clasice, aș enumera franciza. Studiați despre ea și dacă găsiți că acel produs dezvoltat de cineva care are totul standardizat,
reglementat, pe marketing pus la punct protocoale de lucru. În deservire este totul reglementat și doar tu preiai această franciză contra unui cost. Continui cu metode cum le numim noi clasice. Iarăși, denumiri pot fi diferite, dar clasic ce înseamnă acest lucru? Pentru mine ca antreprenor, o metodă de a dezvolta o afacere în varianta mai clasică este să fii și producător de ceva, marfă sau servicii, să fii și investitor când îți asumi niște investiții proprii sau atragere de investiții a băncii, a creditelor, a granturilor sau alte resurse de investiții, co-investitori, de exemplu, și managementul afacerilor. Mult doritul post de cel de director. Deja dacă ești director, ești cel mai fericit, cel mai relaxat, poate ești doar cu laptopul pe genunchi pe malul oceanului, respectiv și eu visam așa cândva, poate mi-a mai rămas o bucățică de speranță să ajung și eu la cele vacanțe mult dorite măcar o dată în trimestru, dar până când eu în rolul meu de fondator și investitor, în rolul meu de CEO, director al Just Consul, sunt la faza de a acumula experiență, de a-mi dezvolta echipa, de a economisi timp și bani. O să vă spun dacă ajung la așa un level. Și în varianta clasică sunt iarăși 1 milion de idei unde poți să te dezvolți. La cel minim 8 care eu am zis că mi le aleg, fiindcă cifra 8 mai mult e pentru o preferință a mea față de această cifră, dar fiecare își decide în prioritate, pot fi atât de agrement pentru copii de distracție, cât și de beauty, cât și agricultură, transport. În varianta clasică, poate chiar și beauty și frizerie, să fii cel mai bun barber care face cele mai prețuite mustățe din Chișinău, cel mai bun frizier sau cel mai bun transportator de pe piață sau medici. Vedeți că totul se întreabă mai mult prin recomandări. Eu aici pe foaie mi-am notat mai multe idei ce-ți vă zic. Nu știu, decorator de evenimente unde tu faci cele mai frumoase decorațiuni și la o cumetrie sau la o nuntă, toți te vorbesc, wow, vor să pozezi cu panoul tău. Sau poate fi în agricultură, zmeură, căpșunie, murie, unde cumperi chiar și același, nu știu, 2000 de euro un hectar de pământ, că plus minus acum așa este piața în suburbia Chișinăului, și faci din el serii pe granturi cu lumini sau voltaici ori de la solar. Și în cazul ăsta tu, dacă dispui un pic de acel buget, poți să-ți dezvolți cele mai, să zicem, ieftini și combinabile în supermarketuri ierburi de acestea verzi, semințe, bobi și totul ce se vinde la sute de lei, tu le dai la un preț mai bun și domini supermarketurile cu acele boabe de lucernă, grâu sau alte verdețuri. Poți în domeniul digital, site-ul pe de produs, plasamente, unde tu vin stickeri sau ceva care la costuri mici sau le produci undeva, le plasezi la tine și prin ads, prin campanii care tu te înveți un targetolog bun, să-ți vinzi acele produse digitale și tu, prin ciclul tău de tranzacție și frecvența lor, să faci mai mulți bani decât chiar și producătorul. Industria beauty, păi nu numai frizerii și barberi, pot fi și cosmetologi și masori și etc. Mai este o idee nouă, pentru mine know-how, fitness chipzuit, hai l-am numit așa, că nu este atât de important pur și simplu să te duci la sport și pur și simplu să te alimentezi. Este important deja diferite poziții sau mișcări, de exemplu, a tălpii, dacă vrei să-ți dezvolți mușchii feselor. Studiați, alegeți, dar nu vă opriți doar la lista de idei, contează deja plan de acțiuni și revin la ideea spre final de acest video, revedeți-vă resursele voastre. Ai, nu ai experiență, ai, nu ai bani, timp dacă l-ai precis 24 de ore ce faci cu el, cât la televizor, cât în pat, cât pe Instagram, cât cu prietenii la o bere, la o terasă și dacă ai nevoie sau nu de echipă, te bazezi doar pe tine însuși sau identifici pe cineva în echipa ta. Vreau să rămâneți cu inside-ul, că toți avem șanse, dacă ne-am născut sănătoși cu mânci cu picioare, să fim egali de a dezvolta idei de afacere în Republica Moldova. Aici, pe loc, sunt destule resurse, doar că trebuie de dezvoltat și de încrețit creierașul. Și call to action-ul meu este următorul. Dați like, share, inimioare, reacții și provocarea de a fi antreprenor în Republica Moldova să fie o rubrică urmărită de cât mai mulți angajați și angajatori care vor să cunoască mai multe despre afacerile din țara noastră. Și nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube.
pune un click pe clopoțel, un subscribe ca să fii abonat la toate notificările și videourile care eu le plasez. Tu le iei gratis, eu primesc satisfacție că mă urmărești și că experiența mea te ajută în viața ta.